ce proiecte mai aveți în derulare în Comuna Ascundu? Bine ați venit, mulțumesc că v-ați rezervat timp și pentru comuna noastră. În derulare avem, prin FNI, Fondul Național de Investiții, două proiecte care au fost aprobate în anexa 2, refacerea infrastructurii, modernizarea drumuri și al doilea proiect, iluminatul public. Dar fac o paranteză, nu am informația exactă, dar dacă este așa cum se zvonește din surse că aceste proiecte au fost blocate. Este o mare greșeală politică, vreau să o spun, deoarece primarii, indiferent de culoarea politică, indiferent de opțiunile lor, au făcut niște investiții pentru SF-uri, proiecte, pentru avize. Eu, la primul proiect pe care l-am prezentat cu refacerea infrastructurii, modernizare, drumuri, am și licitația. În situația aceasta, s-au investit, s-au cheltuit bani, trebuie să facem și noi acțiune. Cred că ajungem să acționăm în instanță cei care au luat această măsură, care nu este pe placul nimănui. Demaraseră toată documentația pentru proiecte. Da, eu am și precizat, am și licitația, am semnat contractul de finanțare, pentru că eu am fost selectat în a doua anexă de la Comisia de Prognoză. Am înțeles de la ceilalți colegi că au primit primul avans. Nu știu ei cum fac, pentru că este un împrumut al nostru pe 20 de ani, este un contract pe care noi trebuie să respectăm, dar și dumneavoastră, cei care au înființat acest fond, să respecte. Pe partea de școli, grădinițe, mai aveți de lucru? Nu, nu. Așa cum am prezentat și în misiunile trecute și se și a trecut și masă în revistă, am avut două proiecte, modernizarea școlii gimnaziale Scundu, clasele 1-8 și grădiniță și al doilea proiect, modernizare dispensar comunal Scundu. Lucrările s-au finalizat, avem recepția finală, copiii desfășoară activitatea în condiții, zic eu, bune. Știu că aveați o biserică în lucru. Cum mai stați cu lucrările? Da, este un obiectiv la care țin foarte mult. Am ajutat și noi, dar nu trebuie să vorbim când e vorba de Lăcașul Sfinte, pentru turnarea structurii de rezistență a temeliei. Restul înaltul, la Sfințitul Vasanufie, are o promisiune și sunt convins că o duce la bun sfârșit pentru montarea unei biserici de lemn. Va fi ceva frumos la care țin încă o dată foarte, foarte mult. Cam când credeți că va fi gata? Da, noi avem promisiunea că se montează foarte repede, că vin panouri, este o biserică din lemn, deci noi sperăm că până sărbătorile de Crăciun să fie montată. Că tot vine sezonul rece, v-ați pregătit pentru iarnă? Da, ne-am pregătit pentru iarnă, atât pentru noi primăria, cu combustibil solid, cât și școlile. Deci nu avem probleme din acest punct de vedere. Iar cu material antiderapant pentru drumuri. Da, așa cum ați trecut, poate ați sesizat și dumneavoastră, este DG645, unde cei de la drumul județean au adus material antiderapant, dar și noi ne-am pregătit pe plan local pe drumurile limitrofe, în sate și cătune. Avem acum și un utilaj bulte-excavator, care este proprietatea primăriei, unde intervenim acolo unde este nevoie și când este nevoie. Pentru școli, pregătiți cadouri pentru copii pe sărbători Da, este în tradiție, fiecare an. dar fiecare an, de două ori pe an, de ziua copilului și sărbătorile de iarnă. Chiar mâine avem ședința de Consiliu Local, unde aprobăm o sumă frumoșică ca fiecare copil să se bucure de această frumoasă zi de sărbători și de un mic cadou din partea noastră. Iar de 1 decembrie vor iniția ceva Da, copiii? avem chiar de 1 decembrie, am vorbit cu conducerea școlii. Sigur, sărbătorim și noi 1 decembrie, așa cum se cuvine. Cum a fost anul acesta cu bugetul? Cum v-ați descurcat? Nu pot să spun că a fost un buget foarte bun, pot să a fost un buget bun, dar mai avem datorii, mai avem plăți restante, sperăm, încă o dată sperăm, că am înțeles că mai guvernul, actualul guvern face o rectificare. Sperăm să nu fie una politică, să fie una
pentru fiecare localitate în parte, pentru nevoile fiecarei localități. Pentru indemnizațiile asistaților sociale ați avut... Avem restanță, două luni, încă o dată, de a așteptăm și rectificarea, dar noi ne asigurăm, asigurăm și ne asigurăm din bugetul local pentru plata acestor indemnizații. Subvenții de căldură? Da, avem dosare întocmite, asigurăm pentru fiecare cetățean. Colegii mei lucrează, cei care se încadrează, cei care au venitul sub limita minimă și pentru fiecare întocmit dosare și ne achităm de obligațiile pentru fiecare cetățean în parte. Cum s-a desfășurat votul prezidențial? Da, eu sunt mulțumit, de ce să nu spun că sunt mulțumit. Nu atât cât eu speram, dar este un vot... Trebuie să-l înțelegem ca atare și orice competiție trebuie să o înțelegem ca atare, pentru că în orice competiție există un învins și un învingător. Noi respectăm votul cetățenilor, a fost dorința dumnealor. Eu personal aștept, eram convins de acest vot și am avut așa o previziuni ale mele. Da, dar respectăm votul fiecare. Și ce părere aveți despre rezultatul alegerilor? Da, eu am prevăzut că va fi o diferență, n-am gândit că atât de mare, dar am gândit că este o diferență. Eu am vorbit și cu colegii de la noi, de la partid, poate și candidatul trebuia să fie altul, dar sunt probleme care să hotărăsc la nivelul central al partidului, eu nu pot să hotărăsc. Îmi dau și o părere, am și o dreptul la opinie, ca orice cetățean. Legat de noul guvern investit, ce reacționează? Orice guvern care vine, pentru noi facem administrație, nu facem politică. Primarii nu facem politică și asta trebuie să facă oricine. Că avem o ideologie, că reprezentăm un partid, este cu totul altceva. Guvernul să facă, unde a greșit guvernul anterior, să facă și să remedieze și să aducă bunăstare oamenilor, pentru că pentru asta a fost investit. Altfel, va pierde. Cel de apă și canalizare. Da, așa cum am amintit, apă și canalizare este un proiect comun cu localitatea Orlești, un proiect de care beneficiază locuitorii celor două localități. Este un proiect bun, zic eu, și așteptăm și alte să se scoată iarăși alte axe de finanțare pentru și alte proiecte. Eu îl continui, suntem în faza SF-ului, am înțelegerea de la Comuna Ionești în speță de la domnul primar, vrem să legăm aducțiunea de gaze de la Comuna Orlești, satul Fotești, dar suntem în faza SF-ului. Știu că aveați tot pe FDI, cred, și cu camerele de supraveghere. Da, în acest proiect cu iluminatul public, modernizarea iluminatului public, aveam camere de supraveghere și extindere rețea pe cei 2 km care leagă cele două localități, Scundul de Ionești, pe drumul comunal DC-102. Aveți ceva probleme legate de furturi, de lemne? Nu. Suntem o comună liniștită, avem oameni înțelegători, oameni receptivi. Deci nu. Din punctul ăsta de vedere, sunt foarte bine. N-am avut cazuri și sper să nu avem cazuri. Oamenii sunt oameni educați. Chiar și noi le-am prezentat cadrul legal vis-a-vis de terea ilegală de lemne. Oamenii au înțeles. Populația deja a scăzut. Deci, din punctul ăsta de vedere, sunt foarte bine. Legat de partea cu proiectele, ce ați mai avea în plan pentru viitor, pentru comună? Mai avem proiecte depuse pe PNDL. Am înțeles că acest PNDL se redeschide, se reînființează, extindere, apă și canalizare pentru toate satele și cătunele limitrofe. Cu salubrizarea? E o problemă la nivel județean. Am înțeles acum la conducerea județului că au găsit soluții. Le așteptăm dar aceste soluții să nu fie numai ori politice, ci să fie materializate concret, pentru că este o problemă nu la nivelul localităților, ci la nivelul național și chiar internațional. Cetățenii au
aveți contracte? Cetățenii, da, majoritatea au contracte. Cei pe drumul județean, pe DJ, au contracte încheiate cu Urbanul, care a fost și am înțeles că a intrat în faliment. Problema nu este a Urbanului, problema este groapa de gunoi, unde oamenii și cei de la Urban și cei de la Braicata de problema asta se plâng. Colectați și selectiv gunoiul? Da, colectăm și selectiv, dar acum așteptăm soluția de la județ. Pentru că trebuie să găsească o soluție vis-a-vis de această groapă de gunoi, vis-a-vis de depozitarea acestor gunoi. Căminul de bătrân, l-aveți ocupat? Căminul de bătrân, da, este la capacitate. Avem beneficiari din toate localitățile care au avut probleme, au venit, selectăm dosare. Căminul de bătrân funcționează și pentru acest obiectiv și pentru această investiție. Chiar sunt bucuros și sunt mândru că am realizat. Nu sunt doar din comună. Nu, nu. Avem și în afara localității. Toți care au probleme. Spuneți-ne căminul de bătrân, când ați început lucrarea, când ați finalizat-o? Lucrarea a fost finalizată acum 2 ani. Deci la 1 decembrie se împlinesc 2 ani de zile de funcționare. Capacitatea acestui cămin este de 30 de locuri, dar noi putem și avem disponibilitate până la 50 de locuri. Mai mult nu avem voie conform legislației în vigoare. Beneficiarii servesc masa la noi pentru că avem căminul dotat cu bucătărie proprie. Sunt 5 mese pe zi. Avem băi în fiecare, pentru fiecare dormitor în parte, televizoare la fiecare dormitor, club pentru distracții. Deci eu zic că avem condiții bune. Cine a venit, care au fost beneficiari, care au, din păcate unii au decedat și care au venit sau au înscris, chiar o spun, chiar că sunt subiectiv acum, condițiile sunt bune și chiar ei sunt mulțumiți de toate condițiile pe care noi le asigurăm în acest cămin. Întâietate cei din comună. Da, întâietate a avut pentru că acestea sunt clauze contractuale între cele două localități, Orlescundu, dar n-am avut atât solicitări de la cetățenii celor două localități pentru cele 30 până la 40 de locuri și a fost nevoie să primim și din alte localități. Chiar avem și din comuna Malaia, avem și din județul Olt, avem și din Vâlcea, Drăgășani. Deci avem de multe localități, dar ponderea a fost din Scundu și Orlești. Bănuiesc că ar trebui și mai multe locuri. Da, vreau să extind, dar cerințele sunt mari, vreau să extind prin mansardarea clădirii, compartimentarea acestuia și să mai înființez încă 25 de locuri, plus și acolo la mansardă, unde asigurăm și vrem să amenajăm și sală de sport, de recuperare, sală de studiu, club al pensionarilor. Vreau să aducem și o bibliotecă a căminului. Adică vreau să asigurăm toate condițiile. Avem radioficare pentru fiecare dormitor în parte. Știu că aveți parc și de lift. Avem lift de persoane, lift de marfă. Parc, unde pot să iese când timpul le permite, iar de la primăvară, când va fi mai cald, pentru că acum condițiile sunt vitrege, vrem să facem săptămânal deplasare cu microbuzul pe care l-avem în dotare către această mănăstire, unde să meargă și la slujbe, chiar să se simte și bine că avem acolo ce să le prezentăm și oamenii să simte bine. Ce investiții ați mai avea în plan? Știu că vorbeți despre un târg comunal. Da, este un obiectiv la care țin și am dorit de mult să-l înființez. Din lipsă de teren nu l-am înființat până acum, dar pe această cale vreau să vă informez și dumneavoastră și cei care vizionează emisiunea dumneavoastră VTV și în mod deosebit cetățenii localității Scundu, pentru că este o promisiune a mea. Am cumpărat un teren pentru familia mea să fac o investiție, am renunțat la ea. Din discuțiile cu familia, am hotărât să-l donez primăriei. Mâine am ședința de Consiliu Local, o să emit o hotărâre, iar pe data de 3 ale lunii decembrie o să merg la notariat împreună cu colega
mea sau cu viceprimarul, doi colegi de-ai mei, unde să facem tranzacția de donație din partea familiei mele, familia Blejan, către comună. Târgul va fi între la intrare în comuna Scundu, de aproape 2 hectare de teren. Vom face un proiect, târgul va fi sectorizat, vom lua autorizație de funcționare. Ziua o să stabilim chiar mâine în ședința Consiliului Local, am să vin cu propunere pentru ziua de duminică, deoarece este la Peșana joi, la Orlești vineri, sâmbătă la Ionești, duminică să fie la Scundu. Pentru că suntem singura comună, și este o dorință încă o dată, mă repet, a mea singura comună care nu avem și noi un târg comunal. Acest târg va fi amenajat și voi transfera și ziua localității pe 26 octombrie, unde dumneavoastră ați fost invitații mei și vă mulțumesc pe această cale. Va fi în incinta târgului comunal. Deci ziua nu se va schimba, tot 26 octombrie, iar târgul va fi târg săptămânal în ziua de duminică. Deci cetățenii de la primăvară, eu vreau că după Paște, târgul să fie amenajat să intre într-un program, așa cum am stabilit. În cadrul târgului se vor amenaja și tarabe, veci, da. Scenă pentru... Așa cum am spus, voi face un proiect cu o scenă mare pentru ziua localității, voi sectoriza târgul unde sunt alimentație publică, vânzări de legume, fructe, îmbrăcăminte, tot ce se poate vinde sectorizat. Ce meciuri ați mai avut cu echipa de fotbal? Da, sunt eu pasiunea mea, pentru că și eu am făcut sportul de performanță și, bine, iubesc. Sportul este o zi de sărbătoare duminica, când echipa Zorile Scundu joacă pe teren propriu și nu numai, când pleacă și în deplasare. Dar, din păcate, nu mai avem atâta jucători. În ultimele etape am mai mult bătaie decât am bătut. Avem mai multe înfrângeri decât victorii. Dar asta nu e important. Important este spectacolul sportiv, la care țin foarte mult. Și sper că de la primăvară echipa să rezisteze, să mai aducem niște jucători noi. Dar pe mine mă interesează spectacolul, ziua de duminică, când sunt meciurile, pentru că, într-adevăr, e o atmosferă frumoasă pe stadion. Ne întâlnim. Dvăină acolo, e o atmosferă frumoasă, chiar frumoasă. Suntem oameni civilizați, oameni pașnici, nu creăm probleme, chiar avem o relație bună, chiar dacă primim înfrângere, o primim cu demnitate, așa este în sport. Există un vin și un învingător, dar este o sărbătoare. Mulțumim frumos, domnule. Încă o dată și eu vă mulțumesc, încă o dată vă aștept. Doamne ajută!